Bună ziua frumoși miraci, bine ne revedem dragii mei, astăzi vorbim despre iubire pentru voi toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în semnul racului. Pentru luna mai 2024 să vedem care sunt energiile din punct de vedere amoros. Veți găsi în descriere minutul exact pentru fiecare dintre voi, dacă sunteți singuri, burlaci sau separați sau sunteți într-o relație, fiecare aveți câte o categorie și voi veți avea secțiunea voastră, da? Ce avem în comun? Aceste minunate mesaje de la cărțile Oracol, așadar nu plecați încă, rămâneți cu toții aici să vedem care sunt principalele mesaje care trebuie să le auziți de pe acest canal. Să începem. Racii mei frumoși, mai 2024, mesaje importante, aș spune eu, pentru voi. A fi fluid, primul mesaj, trebuie să devii așa ca o apă care curge. Condiționări, următorul mesaj, da. Și fericire, ia uite, e ca și cum dacă tu înveți să curgi printre condiționările tale, să treci printre gratiile astea, ce zici? Te așteaptă fericirea, e ca și cum, da? Trebuie să începi să înveți, nu știu dacă e vorba despre obstacole la voi, nu cred, că e ca și cum, mi-a venit acum în minte o chestie, ca și cum să încercați să nu să ocoliți sau să săriți peste etape sau peste obstacole, ci pur și simplu să învățați să curgeți cu ele. Da, fiecare dintre noi avem, nu? În anumite momente ale vieții, trecem prin situații complicate, unde pur și simplu nu putem să facem nimic decât să ne adaptăm la acea perioadă și să încercăm să fim cât mai ușori, îmi vine să spun, pentru că de-aia când vorbim de condiționări, ce vorbim despre rigiditate, aici ca și cum n-ai nicio ieșire din situația asta. Nu există o altă ieșire decât să înveți să curgi, da? Cu acea problemă cu care te confrunți. Avem verbul creator aici, la capătul cărților, ceea ce mie vine să spun, mie cartea asta ce îmi transmite este că noi putem să ne creăm o altă viață începând cu cuvântul, nu? Prima oară a fost cuvântul, să zicem. Și aici ca și cum tu îți poți crea o altă viață unde să existe și fericire dacă înveți să treci cu bine, nu să treci cu bine, să fii pe flow, fii pe flow, da? Asta mi se zice aici. Ok, hai să vedem, dragii mei raci, începem cu cei care aveți o relație, să vedem care este dinamica relației sau ce vor să ne spună cărțile tarot pentru voi în această lună mai. Steaua, vindecare, împăcare, 2 de monede și as de cupe. Vezi, avem aici asul de cupe și avem mesajul fericire. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, nu mai stați, dragii mei, așa, cu fundul în 2 luni, venea să zic așa pe românește. Nu mai stați cu fundul în 2 luni. Mie vine să spun, alegeți împăcarea odată pentru totdeauna cu persoana asta cu care aveți o relație. Da? Deci foarte clar aici, ca și cum ajunge atât cu cântăreala, ajunge cu vreau și alb, dar vreau și negru, ajunge cu dubiile, aici ca și cum dacă tu Steaua este o carte a speranței. În momentul în care suntem în dubii, Steaua apare și spune crede, nu să stai să visezi așa, să ai speranța, crede, să ai credința
că vei putea fi fericit. Aici vorba despre împăcare. Mie vine să spun, dă o șansă relației pe care o ai. Dă o șansă să fii din nou fericit lângă persoana cu care ești. Hai să vedem ce mai iese în continuare, dar eu asta simt în principiu aici pentru voi. 3 de monede, 4 de monede, avem 2, 3 și 4 de monede și 8 de monede. Mulți dintre voi aveți șansa, dragii mei, să ajungeți din nou să fiți fericiți lângă persoana cu care sunteți. Persoana care și vorbim despre cupluri, da? Chiar dacă, nu știu, s-a întâmplat ce s-a întâmplat între voi, nu mai are importanță sau, mă rog, are importanță, dar e nevoie să se vindece. Aici, din nou, intrăm mai adânc dacă vreți. Nu este o etalare personală, dar aici e vorba despre multe aspecte de genul ăsta în care există șansa să fiți fericiți sau există șansa să ajungeți să înviați această iubire care a existat între voi. Dacă faceți, probabil, de ce nu terapie, ar putea să fie, pentru că aici este vorba despre 3 persoane, da? Ca să se vindece ce s-a întâmplat între voi și să reușiți să ajungeți din nou pe calea fericire, aici este vorba de a face terapie de cuplu, avem 3 persoane, da? Căutați modalitatea în care dacă țineți într-adevăr la această conexiune, la această relație și nu vreți să o pierdeți, pentru că asta se vede aici. Voi nu vreți să plecați din această relație, voi nu vreți să renunțați la această persoană, dar nu se poate face dacă probabil nu se ajunge la terapie de cuplu. Ambii parteneri, probabil, acum, fiecare psiholog face cum crede mai bine, dar în primul și în primul rând un bun psiholog te ia separat. Pe tine separat, pe celălalt separat, muncește cu fiecare dintre voi individual și apoi vă unește. Și aici este vorba despre asta, da? Aici e vorba despre voi faceți efortul sau amândoi, da? Amândouă persoane în această relație faceți efortul să vă deschideți, da? Să vă deschideți pentru a putea salva relația asta. Există multe șanse să se salveze relația. Despre asta vorbim aici. Trei de spade, da? Era inevitabil să nu iasă, să vedem că a existat aici o durere, o problemă. Împăratul și 8-ul de bâte. La capătul cărților avem roata norocului. Roata norocului și asul de monede sub roata norocului. Asta vrea să ne spună că probabil relația s-a menținut ca fiind nu-mi iese cuvântul acum. Reală, da? E ca și cum avem o relație, că aici avem lucruri solide, avem casă, masă, copii, porței, căței, da? Deci s-a încercat în ultima perioadă să se mențină cumva un echilibru sau un ritm în care că a fost bine, că a fost rău, relația a rămas relație, da? Deci despre asta e vorba aici. Nimeni nu s-a gândit la despărțire, sau cel puțin tu, nici în ruptul capului n-ai vrut să auzi de cuvântul divorț sau despărțire, da? Acum, ce se întâmplă aici, ce s-a întâmplat posibil sau încă există în sufletul unuia dintre voi cel puțin, este probabil aveți de-a face cu o persoană foarte dominantă. Partenerul de viață este o persoană dominantă care se impune foarte mult sau își spune oful în așa fel încât cu atitudinea împăratului, împăratul este foarte, bagă degetul în rană, nu se gândește, da? Dacă el suferă,
nu zice, nu e plângăcios să jelească și să zică, vai, uite ce mai rănit, bla bla, nu, îți zice așa, adu-ți aminte că tu ești cel care mi-ai făcut rău și niciodată nu te iert. Așa ți-o zice împăratul, da? Nu ți-o zice așa cu, vai de mine, se tăvălește. Și probabil că unii dintre voi aveți a face cu o persoană foarte, foarte dominantă sau foarte egoică și tot ce vă spune vă doare foarte tare, vă doare și pe voi la ego, vă rănește și pe voi în ego. Și ce văd aici este un refuz al deschiderii sau un refuz al discuțiilor. E ca și cum tu, în momentul în care persoana asta începe și îți spune lucruri care te deranjează foarte tare, tu întorci spatele discuției, ca și cum eu nu mai vreau să vorbesc despre asta, mie nu mai îmi spune de-astea, sau pur și simplu întorci spatele și pleci. Da, deci aici este un refuz total de a mai comunica pe aceeași temă sau pe, nu știu, pe chestii de gelozie, dragii mei, gelozie și control. Această persoană are nevoie de control, are nevoie să știe că relația este în siguranță, îmi vine să zic, indiferent că este dominantă sau nu, sau rece, îți spune anumite lucruri, te critică într-un fel anume, este doar din cauza fricilor interioare pe care le are această persoană. Este o persoană nesigură pe ea, indiferent de masca pe care ți-o afișează. Poate tu crezi că ai cel mai puternic partener din lume, că este cel mai egoist și că este cel mai, nu știu, cel mai posesiv și cel mai șmecher, dar nu e chiar așa. În interiorul lui e vai de capul lui săracul, uite-l. Frica de a nu te pierde îl face să rămână pe poziția de răceală și critică și de tiran. Da? Să nu uităm, împăratul are conotație de tiran, are comportament tiranic. Că ești tu, că ești celălalt. Acum, fiecare dintre voi, căutați-vă locul în etalarea asta, dar cam astea sunt personajele. Avem conotație de vărsător, berbec și scorpion. Nu am alte zodii aici pentru voi. Acum, în linii mari, această etalare ne spune că există șansa, dacă voi reușiți să vă deschideți, dragii mei, către vindecare, da? În primul și în primul rând, comunicarea asertivă sau sinceră este cea mai importantă. Nu vă mai încrucișați să ziceți, nu, eu nu mai vreau să vorbesc, eu nu mai vreau să bla bla bla. Dacă vrei să vindeci și vrei ca această relație să evolueze și să ajungă din nou în punctul în care erați cândva, nu-ți rămâne altceva de făcut. Ăsta e cel mai mult punctat în această etalare, da? Cel mai mult. Depinde de voi. Fiecare dintre voi aveți liberul arbitru să alegeți să trăiți ce vreți. Nici o relație nu reușește vreodată să evolueze înspre bine, înspre fericire, dacă nu se depun eforturi pe ambele părți. Aici nu vorbim doar că unul trebuie să facă eforturi, da? Și dacă nu există o comunicare constructivă aici. Nu comunicare în detaliu în care să stai toată ziua, bună ziua, să descoși firul în 70. Nu despre asta vorbim. Vorbim despre comunicare asertivă către a împlini sau a ajunge să atingem din nou fericirea între noi doi. Da? Foarte interesant. Da. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Nu uitați, verbul creator, deci doar din când începem să vorbim într-un fel sau altul, să vorbim altfel pentru a construi și nu a distruge, atunci
ajungem să atingem fericirea. Da. Da. Foarte, foarte interesantă etalarea voastră și foarte, foarte profundă. Nu mai am altceva pentru voi, trecem la cei singuri. Să vedem, dragii mei dragi, voi, cei singuri, burlaci sau separați. Să vedem ce se arată pentru voi luna mai din punct de vedere emoțional. Ok. La voi a sărit soarele și regina de cupe. Ce-o fi asta oare? Hai să vedem. Cavaler de bâte, spânzuratul, 10 de spade. Interpretarea cărților de oracol am făcut-o la începutul etalării. Dacă nu ați văzut, dați înapoi video și vedeți acolo introducerea. Unii dintre voi veți găsi un sens unei perioade de suferință. E ca și cum veți înțelege că e momentul să vă eliberați și să închideți un capitol foarte dureros. Ultima perioadă sau ultimul capitol din viața voastră a fost unul dureros. Ați avut o relație probabil care v-a lăsat cumva așa ori foarte rănit, ați fost rodat, înjunghiat pe la spate, ori aici vorbim despre un mare gust amar, așa îmi vine să zic, dacă nu a fost cu toate că 10 de spade, poate fi o perioadă agonică sau o agonie pe care tu ai simțit-o. Dar este ca și cum în sfârșit acum mă trezesc și observ, da? Observ toată această perioadă urâtă sau această ultimă relație în care am suferit foarte tare, o observ și înțeleg, îi dau sens acelei relații pentru că m-a făcut să devin mai sigur pe mine și mai îndrăzneț. E ca și cum încep din nou, ia uite-o pe asta aici, cu toba în mână, încep din nou să simt că de vine să zic că sunt mai tânăr decât sunt în realitate. Simt că învii, că am înviat într-un fel sau altul. Da? Deci aici e ca și cum îi dau sens acelei ultime dezamăgiri amoroase pe care am avut-o, pardon. Eremitul, 8 de bâte și 6 de bâte. Foarte tare la voi aici, îmi place. Sunteți așa pe post de... Sunteți o persoană adultă cu un spirit foarte tânăr care este... Dar are legătură cu dezamăgirea asta mare pe care ați avut-o, cu ultima relație pe care ați avut-o. Da? Sunteți, după cum am spus, acea persoană adultă, matură, înțeleaptă, cu un spirit extraordinar și a regăsit spiritul persoana asta, adică tu, în urma acelei mari suferințe. Și de acum nu mai privești viața cum o priveai, ca și cum cunoșteai un singur drum în viața ta, ci acum orizonturile tale sunt mai deschise. Ești concentrat doar pe a crește, doar pe a ajunge o persoană de succes sau, nu vorbim neapărat doar din punct de vedere financiar, ci să ajungi să... De-aia spun că ți-a schimbat mentalitatea atât de mult sau ți-a schimbat atitudinea față de relații sau față de iubire, ultima relație pe care ai avut-o, că acum nu-ți mai este frică să te arăți, să te pui în lumină, să strălucești, pentru că 6 de monede este o carte a celui care strălucește, care atrage atenția foarte tare. Da? Ai învățat foarte multe, îmi vine să spun, în ultima perioadă și mai ales din ultima decepție, mare decepție pe care ai avut-o în iubire. Cavaler de monede, regină de monede și as de cupe. Wow! Da, trebuia să existe aici, pentru că aici avem fericire, trebuia să vină și pentru voi o explicație a acelui mesaj. Aici avem 7 de bâte pentru voi
Um, E ca și cum aici te văd făcând pași. Ești foarte perseverentă, cu grijă. Mie vine să spun că ai foarte mare grijă de tine în ultima perioadă. Poate ai mult mai multă grijă de corpul tău, la cum arăți, la cum te alimentezi, dacă tu te simți bine cu tine, dacă te vezi bine în oglindă, de exemplu. Poate ți-ai făcut o schimbare de look, ca și mine. Da? De ce e vorba despre asta? E ca și cum nu... Chiar dacă o să-mi ia mult timp să ajung unde, la imaginea sau la statutul pe care eu îl vreau să-l am sau nu știu, sau chiar dacă o să-mi ia foarte mult timp ca să găsesc iubirea adevărată, de exemplu, nu mă interesează. Eu voi continua să am grijă de mine, cu credința, da, aici e vorba despre schimbarea de conștiință, aici a fost o mare iluminare pentru mulți dintre voi. Știu, da, aici ca și cum știu că dacă eu sunt perseverent și am grijă de mine, nu am nevoie de foarte mari eforturi sau nu am nevoie să demonstrez foarte mult. Înțeleg că nu trebuie să mai fiu mama răniților, sau am înțeles, da, am înțeles, și că persoana care va intra în viața mea mă va iubi pentru ceea ce sunt, nu pentru ceea ce ar vrea să fiu, da? Aici este o mare, mie îmi spun că foarte mulți dintre voi ați conștientizat lucruri despre voi, da? V-ați maturizat brusc și dintr-o dată îmi vine să zic. Și acum probabil că nu vă mai interesează nici măcar ce zice lumea, pentru că toată suferința asta pe care voi ați avut-o e ca și cum, păi pe mine mă mai interesează acum ce vrea să zică lumea despre mine sau ce bârfește lumea despre mine, păi știe cineva cât de mult am suferit eu. Eu mă ridic de aici și ia uite-mă cum strălucesc. Să moară dușmanii, îmi vine să zic. Da, nu știu, dragii mei, de care aveți dușmani și vreți să le arătați cine sunteți, eu jos pălăria pentru voi, da? Pentru că aici e vorba despre nu mai stau eu să mă uit în gura lumii, da? Lasă să se oftice ei, că eu nu stau aici să plâng după nimeni și nu stau aici să fac, să mă tăvălesc, ci mă ridic să strălucesc, că știu că în viață există cineva pentru mine care mă va valora exact așa cum sunt și ce am de oferit, pentru că sunt o persoană foarte generoasă. Dar cine n-a știut să mă prețuiască și mi-a făcut rău, nu mă interesează. Da? Deci aici e vorba mi s-a sculat părul pe mine, e vorba despre raci care în momentul de față sunt pe val, îmi vine să zic, da? Dragii mei, se deschid aici multe uși, pentru că voi v-ați deschis din punct de vedere psihologic, mental, sunteți mult mai... Nu că sunteți mult mai, sunteți alte persoane, vine să zic. Nu știu dacă la voi aici e vorba despre a curge printre... Dacă mai aveți, unii dintre voi, dacă mai aveți reticențe, cumva, aici avem și un 7 de bâte care ar putea să ne spună că mai aveți încă niște frâne, dar dacă aici învățați să curgeți printre aceste frâne și să nu le ridicați sau să nu le lăsați să vă frâneze prea mult timp, mă refer, aici fericirea și iubirea e la colțul blocului, cum se zice. Da? Foarte frumoasă etalarea voastră. Îmi place ce văd în sfârșit. Dragii mei, nu mai am altceva, o pupăcesc cu mare drag și ne vedem data viitoare. Ciao!